Bună ziua și bun găsit la emisiunea 24 de ore. După cum vedeți, nu suntem în studio. Suntem la Comănești. Suntem pe faleza asta minunată de la Comănești, pentru că alături de noi este un om minunat, în opinia mea. Este vorba de Cătălina Ciofu, candidat din partea Partidului Național Liberal pentru Camera Deputaților. Bună ziua, mulțumim că ne primești la tine acasă! Bună ziua, bine ați venit la noi în Comănești. Un punct turistic foarte apreciat în zonă. Și cunoscut, dacă aș fi să fac așa o paranteză. Da. Am zis că mulțumim că ne-ai primit la tine acasă. Suntem într-un cadru absolut superb. Culorile de pe dealurile sau frunzele copacilor de pe dealurile din apropiere creează un tablou minunat de toamnă. Un tablou care nu ne duce așa un pic cu gândul la toamna din copilăria noastră. O să încercăm acum să vedem cine este Cătălina Ciofu. Avem aici un prieten, văd că un cățel. Este în regulă, dar lumea se plimbă pe faleză. Asta e un semn că este apreciat, așa este? Da, e un aer mai puternic aici, lângă pădure, lângă râul Trotuș. Oamenii vin, aleargă, fac jogging, se plimbă se cu relaxează. copiii. Da. Am înțeles. Da. E o zonă de agrement care atrage. Da, da. De la cei mai tineri până la cei mai cu ghiocei la tâmple, ca să nu le zicem vârstnici. Așa e. Am zis că e alături de noi un om minunat. Pentru cei care nu te cunosc, comăneștenii te știu cu siguranță. Pentru cei care nu te cunosc, aș vrea să vedem cine este Cătălina Ciofu. Ești, în paranteză fie spus, dacă îmi permiți o scurtă prezentare, faci parte din categoria politicienilor foarte tineri. Practic o promisiune că generația tânără nu doar că rămâne în țară, nu doar că devin buni profesioniști, nu? Ba dimpotrivă se și implică pentru a-și aduce aportul, ca să zicem așa. Așa este. Vă mulțumesc pentru prezentare. Eu, de fel, nu sunt foarte lăudăroasă, dar acum e momentul să mă prezint. Da, am ales continui să rămân în țară și să-mi fac chiar studiile de doctorat la Universitatea de Vasile Alexandric din Bacău. Am avut încurajarea profesorilor de acolo. Eu am lucrat în timpul masterului și hai să zicem întâi ce profesie ai. Pentru că când zici o femeie inginer, mai rar zici. Da, doctor inginer în științe inginerești, chiar inginerie industrială. Licența a fost pe inginerie economică în domeniul mecanic. Am așa cumva puțină pregătire și pe zona economică. Lucrez în cercetare într-un proiect care se axează pe dezvoltarea metodelor avansate de prelucrare în industria aeronautică. Adică se fac foarte multe teste pe materiale metalice care sunt folosite pentru construcția avioanelor. Acum trebuie să recunosc, tânăr care lucrează în cercetare, nu? Da. Mai rar. Și femeie. Și nu mai zic că femei, că deja sună discriminatoriu, așa, nu? Foarte puține femei. Da. Cred că le numărăm pe degetele de la o mână. Da, eu am avut... În cercetare vorbesc. Așa este. Am avut câteva colege. Sunt tot mai multe persoane de sex feminin care se implică în zona asta. Sunt, probabil, trăind alte vremuri, avem ocazia să oferim timp și pentru educația noastră. Așa este. Bine, și e timpul ca femeile nu să se desăvârșească profesional, nu? Da, și să se împlinească, pentru că până la urmă cercetarea pentru tine este o pasiune, mi-ai spus înainte de această emisiune. Da, da, e un mediu în care motivația financiară nu e atât de mare pe cât sunt eforturile de a lucra, de a dezvolta metode noi de studiu, de analiză. Am avut ocazia mi s-a propus să lucrez și în alte domenii. Chiar o firmă de renume din Bacău mi-a propus, după studiile de doctorat,
încă nu susținusem teza. Da. În 2016 să mă angajez, dar am vrut neapărat să finalizez proiectul ăsta de cercetare și apoi să mă angajez, că am avut colegi care au și lucrat și au făcut și studiile de doctorat în același timp și foarte greu își găseau timp pentru Am înțeles. a lega proiectul final. Am înțeles. Recunosc că am googălit un pic numele tău și mi-au apărut o sumedenie de studii de specialitate. Ai fost sau faci parte dintr-o serie de proiecte clare. Asta arată că ești mai mult decât pasionată, e în felul tău de a fi și ai căutat să nu rămâi așa, să zici, dom'le, am terminat facultatea, mi-am dat un master, un doctorat și după care văd eu ce o să fac. Da, în timpul licenței am beneficiat și de o bursă Erasmus. Îndrumătoarea mea de atunci m-a încurajat să mă înscriu la concurs și am văzut acolo studenții cum se implică în foarte, foarte multe activități extracurriculare. Și au așa o viață foarte dinamică și au un câștig din toate, adică se implică voluntar, nu există un beneficiu material, totul rămâne pe partea emoțională. Am înțeles. Satisfacția profesională, ca să zic așa, sau nu? o experiență de a lucra cu oamenii sau în anumite domenii. Am înțeles. Nu întâmplător te-am întrebat acest lucru pentru că, știi, de obicei, asta nu știu dacă e chiar un obicei, dar ar fi bine să nu mai fie un obicei. Majoritatea, ca să nu fac un pleonasm, marea majoritate a tinerilor termină studii de specialitate, se desăvârșesc aici, devin foarte buni specialiști, dar din păcate aleg să ia calea străinătății. Pleacă de acasă, de la familie, fac sacrificii foarte mari. Și nu știu dacă ar fi să cântărim în balanță, nu știu dacă adică se merită sau nu se merită. Nu știu, se merită? Eu m-am gândit și eu foarte serios, împreună cu actualul meu soț, dacă să plecăm din țară după finalizarea studiilor. Am avut de multe ori ocazia și propuneri și în sensul ăsta, dar am văzut cumva că e mai ușor să te descurci în țara ta, în sensul că ai confortul ăsta al familiei care e aici, te regăsești în cultura zonei și în tradițiile de aici. Am vrut întâi să-mi demonstrez bine, mie, că nu reușesc să mă descurc în țară. Adică... Și te-ai descurcat. Până la adică, slavă Domnului, să fie primit, dacă putem spune așa, te-ai descurcat foarte bine. Da, eu am ales pașii ăștia. Bine, nu te-ai descurcat, ai muncit. Am muncit. Nu te-ai descurcat, ai muncit mult pentru tot ceea ce ai reușit să obții. Am făcut sacrificii împreună cu familia pentru asta. Adică m-am rupt la un moment dat și de prieteni pentru a studia mai mult. Am zis pas poate la anumite ieșiri, distracții, excursii. Am considerat că acum am energia și e momentul să mă dedic pentru asta și apoi va veni ulterior timpul. Vor veni și altele. Știi ce vreau să te mai întreb? Pentru că ești apropiată de tineri. Vreau să te întreb un lucru. De ce ai ales să rămâi în țară? Acum, nu? Ai primit burse, ai câștigat burse, că n-ai primit nimic. Da. Ai câștigat burse și oricând, nu? Calea străinătății sau orice universitate de prestigiu din această lume ar fi primit în cercetare cu brațele deschise. Asta sigur zic. Da, așa este. Eu am văzut cum am zis, am vrut întâi să-mi ofer șansa să văd dacă reușesc aici. E tentant să alegi să pleci. Cumva mi se pare și mai ușor să iei decizia asta. Nu știu, sunt așa atașată de... Rădăcinile de la Comănești sunt atât de bine înfipte în acest pământ pe care curge sau pe care s-a varsat sângele moșilor și strămoșilor noștri care au făcut România mare. Într-adevăr, poate nu e o motivație atât de puternică pentru toată lumea, dar m-au ținut pe loc cumva și studiile. Am stat 11 ani și am studiat, nu aveam cum să plec. Mi-a plăcut domeniul ăsta, am aplicat către zona asta și am văzut că chiar dacă studiezi în țară, nu ești ruptă de
mediul academic tot din lume. Europa. Da, cumva ești în legătură și cu ei. Înțeles. Te-am întrebat toate lucrurile acestea pentru că dacă ar fi să ne gândim, din păcate și cu regret spun, eu fac parte din generația care a ales să rămână în țară. Tu faci parte din generația care a ales să rămână în țară. Poate sunt mulți tineri care au ales să rămână în țară și să aibă un cuvânt de spus. Și totuși încă mulți sunt cei care pleacă. Tineri cu, așa cum am spus mai devreme, foarte bine pregătiți de statul român. Da, e o investiție care statul a dedicat-o lor și din păcate nu ne putem folosi de ea în continuare. De know-how-ul care îl dobândesc în timp, nu? Că este o specialitate, nu? Eu încurajez să vadă și cum să rămână pe unde au plecat, să vadă cum e și totuși să aleagă să se întoarcă la un moment dat la noi în țară, că se va crea climatul economic și social astfel încât ei să găsească și aici o motivație financiară pentru a-și susține viitoarele familii ce și le întemeiază. Da. Ești optimistă? Am văzut, chiar în discuție cu domnii profesori de la universitate, sunt perspective în zona asta, deci nu... Am înțeles, deci nu e chiar totul pierdut. Nu e, și nu e doar un vis, chiar o să ajungem economic să avem un echilibru. Stabilitate, da. Am înțeles. Ești un om tânăr. Am zis că faci parte din garnitura de politicieni nouă, care vor să vină cu elan, cu sânge nou, cu entuziasm, că avem nevoie de entuziasm, avem nevoie de speranță că vom schimba lucrurile în bine. De când ești tu în politică, dacă putem spune politică? Da, m-am implicat, am mai zis, încă din perioada liceului, în echipa de tineri ai PNL-ului din Comănești. Deci erai o adolescentă. Da. Eram primul deci mandat, domnul primar. Deci, și n-ai ales alt partid, puteai să mergi oriunde. Înainte de... Am văzut cum își face campania domnul primar și după ce a reușit să câștige, m-am implicat și eu la un an, doi după. Și actualul primar și președintele PNL pe Bacău. Da, de ceva timp a ajuns și președintele filialei județene. L-am văzut un om dedicat comunității, care vorbește cu oricine îi bate la ușă, găsește soluții pentru problemele lor, adică niciodată n-a închis ușa cetățenilor, a ascultat problemele, a încercat să-i găsească o soluție de rezolvare împreună sau cu alții. Dar nu-i mai fă reclamă, că am văzut comăneștenii îl iubesc. Aș putea spune că l-ador, în paranteză fie spus, are multe mandate și este o figură populară în continuare în Comănești. Eu agrez atitudinea asta de a găsi. Îmi plac cetățenii care pun în față problemele. Sunt multe probleme și trebuie să le recunoaștem, să fim maturi și să ni le asumăm. Și să vorbim franc, să avem curaj. Da, că doar așa putem găsi și soluții. Și așa este. Atitudinea asta am găsit-o în liderul local, domnul primar Viorel Miron, și așa am intrat încet și în PNL. Și ai găsit o echipă frumoasă, că ai rămas la PNL. Da. Am fost între timp și în niște ONG-uri, m-am implicat pe zona civică. Domnul primar mă cunoaște încă de atunci și a văzut în mine, mai ales că m-am și specializat în profesional, am ajuns la un anumit nivel, a găsit în mine un om în care poate avea încredere și în... Acesta e și motivul pentru care tu candidezi, nu? Da. A beneficiezi de încrederea organizației și nu numai, nu? Da, și sigur, altfel nu aș fi făcut pasul ăsta, adică e greu să pleci de unul singur și ar fi fost... dificil, extrem de dificil. Nefiresc faptul că m-am implicat deja și știam pe ei și eu agrez doctrina asta liberală de a pleca întâi să dezvolți partea economică și apoi prin dezvoltând economia poți dezvolta și partea socială. Să vorbim și de ce îți propui tu să faci în politică, dar vreau să te mai întreb un lucru, pentru că am vorbit mai devreme, înainte de această emisiune, evident, și am cunoscut un om de o modestie cum rar mi-e dat să cunosc. Oamenii de obicei sunt... ne place așa să ne lăudăm cu ceea ce o reușim să obținem. La tine a fost, dacă n-aș fi aflat mai multe, dacă nu m-aș fi documentat înainte despre cine este Cătălina Ciofu,
candidatul PNL pentru Camera Deputaților, probabil că greu mi-ar fi fost să-mi formez o opinie. Ești un om de o modestie cum rar îmi e dat să cunosc. Mulțumesc. Da, nu știu, poate și cadrul din care am plecat. Mediul academic în care îți desfășori activitatea. Da, de obicei așteptăm aprecierile altora. Noi ne facem munca și așteptăm după aia Am să înțeles. fim... E o deformație profesională, poți zice așa? Da, cumva, da, dar poate că așa m-am și născut, nu știu. Sunt o persoană, da, care așteaptă să demonstreze și apoi și apoi dacă ceilalți să aprecieze, vadă. am înțeles. Cum a reacționat familia? Pentru că trebuie să recunoaștem, ești tânără mămică, chiar foarte tânără mămică, ai un junior acasă de puțin timp născut, nu? Care de câte ori cred că pleci, de atâtea ori simte. Da, îl alăptez, dar reușesc să-i las rezerve și mă ajută familia. Am înțeles. Întrebarea mea ar fi fost cum a reacționat familia când au auzit că vrei să faci pasul acesta către politică? Doamne, în general, când zici politicienii, vezi așa oameni sobri, serioși, oameni așa așezați într-un anumit fel. Tu nu ești așa. Cred că s-a învățat cu ritmul meu, adică am tot venit acasă și cu... Ești un om foarte puternic. Da, cumva mi-am asumat singur deciziile și când am intrat la doctorat au fost foarte plăcut, erai graviduță, impresionați. De ce nu spui? Da, și când am finalizat studiile. Da. Și ai mers așa mai departe, ai zis nu abandonez, nu? Da, familia s-a învățat cu mine să-mi asum niște decizii în viață și în familie eu nu suntem cu studii superioare, adică am spart gheața în multe zone și profesional. Am înțeles, ai fost un pionier. Da, și sunt foarte bucuroși că am oportunitatea asta, mă încurajează, mă sprijină, mă susțin. Mama e foarte mândră. Ca orice mamă, scuze-mă că-ți spun. Orice mamă e foarte mândră de pui, indiferent, acum știi cum e, nu? Tata e puțin mai reținut, că știe că e o zonă destul de... Ce poate deveni ușor spre gri, nu? Da, și protejează puiul. Da, dar am înțeles. Dar mă încurajează, sigur, și ambii părinți sunt alături de mine. Bine, tu ești o figură cunoscută în Comănești și nu întâmplător te-am întrebat acest lucru. Acum știi cum e, că tot ne dăm așa și tot ocolim politica, dar ajungem până la urmă și la politică și vreau să te întreb pe tine de ce ți-ai propus să intri în politică? Așa, totuși la altă ligă, nu vorbim la nivelul orașului Comănești sau la nivelul județului Bacău. Camera Deputaților este o funcție importantă, funcția de deputat acolo. Acolo se fac legi, acolo se fac amendamente la legi, nu? Practic acolo se dă ora exactă. Ce-ți propui să faci? Da, văd în asta o mare responsabilitate și chiar mă bucur că am oportunitatea asta, pentru că sunt multe zone în care aș vrea să aduc o schimbare în bine. Aș vrea să ajut cumva să fie mai coerentă legislația pentru a sprijini economic afacerile mici și mijlocii. Tot pe economie, vezi, doctrina liberală. Da. Astfel se pot dezvolta toți locuitorii comunității și pot să și în zona de educație își pot... Rămânem un pic la zona economică. Te întreb un lucru. Cei mai mulți politicieni, ce am cunoscut eu, poate greșesc, poate nu sunt toți așa, dar ce am cunoscut eu, se orientează către mari întreprinzători, nu? Către fabrici și așa mai departe. Tu văd că ești orientată spre mici întreprinzători, spre II-uri, AF-uri, asociații familiale și așa mai departe. Adică zona asta talpă, ca să zic așa, baza. Avem potențial în zona noastră, și a Comăneștiului, dar și a județului. Sunt foarte multe persoane care își pot dezvolta afaceri locale pentru zona asta de agroturism. Sunt foarte multe produse alimentare care se produc în bucătăria fiecăruia tradiționale și care ar putea fi Tu practic ai vrea să renască zona. Da. Bine, oraș minier nu se va mai întoarce, cu asta cu siguranță. Da, nici în partea de industrie, dar avem
cadru pitoresc, avem produse, nu? Da, Eco, bio. muntele ne atrage din multe puncte de vedere și pe lângă asta oamenii calzi, primitori, care pot oricând primi turiștii și să le arate cum se trăiește de fapt în zonă. Ce Ești o fană a locurilor de aici. Da, nu am cum să nu apreciez partea asta. Am umblat prin târguri recent, Aga, Șasău, Palanca. Sunt oameni care vin cu produse locale și pe zona de apicultură și de lactate, care și zacuști și tot soiul de preparate conservate. Bucătăresele se întrec în rețete, care mai vechi, mai îmbunătățite, nu? Da, rudele din afară, acum înainte de Crăciun, ne roagă să le trimitem câte puțin din fiecare. Clar, e dorită zona asta. Cu tot ceea ce dă ea, practic. Da, da. Și de ce să nu o dezvoltăm în sensul ăsta? Deci agroturismul, în opinia ta, ar putea fi o șansă pentru toată Valea Trodușului, practic, nu? Da, da. Și mai spre sudul județului, Mănăstirea Cașin, în care are și zone de interes istoric. Da, da. Bine, dacă ar fi să zicem, cred că toată Valea Trotușului, îmi cer scuze că te întrerup, reprezintă o mărturie vie a istoriei care s-a desfășurat, nu? România Mare s-a făcut și aici. Da, linia frontului trecea undeva pe aici, adică avem multă istorie aici. Da, în toate locurile din România, sigur, și ar trebui scoasă în evidență și promovate, da, în toate mediile. Că se uită ușor când oamenii... Acum, paranteză mică, să știi că cei care au avut moși și strămoși care au murit în primul și al doilea război mondial, cu siguranță ei nu uită. Da, și chiar avem nevoie de ei să ne readucă aminte și noi le mulțumim pentru eforturile pe care le-au făcut. Și sacrificiu făcut atunci, că au fost multe lacrimi și mult sânge vărsat aici. Deci, practic, tu asta îți dorești. Ne întoarcem la învățământ. Ai zis așa de învățământ și știu că ai așa o chestiune cu tinerii. Da, văd că ei trăiesc alte vremuri, văd diferența așa, deși am 33 de ani, 10 ani, mulțumesc, generațiile mai 10-14 ani, îi văd diferit față de noi, nu mai sunt chiar atât de conectați la lumea reală, au foarte... Bine, și învățământul online îi ajută foarte mult să nu fie conectat, săraci. Acum, din păcate, trăim, perioada asta a pandemiei, care toți trebuie să ne adaptăm situației, nu avem ce face. Fie profesor, fie elev. Da, părinți, bunici, nu mai zicem. Economic, sigur, sunt niște sacrificii ale tuturor în zona asta, dar nu doar din contextul ăsta al pandemiei. Eu îi văd vulnerabili din mai multe puncte de vedere. Care ar fi? Sunt mai predispuși să aibă medii vicioase, le zici tu, mi-ai zis înainte. Da, să intre în mai puțin faste. Da, în anturaje, da, care, adică cred că au nevoie de ajutor să ia o decizie asumat când fac lucrurile astea, să știe de ce pericole dau, poate să facă din curiozitate o dată de 2 ori, dar apoi să conștientizeze dacă le e bine sau nu și să au nevoie, cred, și tu practic vrei să creezi un cadru care să-i consilieze, să-i ajute, să-i îndrume? O educație în sensul ăsta, nu știu, cred că ar trebui vorbit deschis cu ei, poate un obiect de studiu la școală, nu știu, trebuie vorbit cu toate, cu cei din învățământ care se pricep, cu medicii, cu psihologii și împreună să gândim soluții pentru ei. Am înțeles. Te numeri printre oamenii care, iară, revin, politicienii care de obicei se orientează spre mediul economic, spre legislație și așa mai departe. Foarte bună și treaba aceasta, dar tinerii ei sunt viitorul, nu? Lor le predăm ștafeta mâine, mâine, când va fi să fie. Da, și ei devin apoi mai mult sau mai puțin integrați social și independenți sau nu financiar. Tot în zona asta economică ajung. Așa și este. avem nevoie de oameni bine pregătiți. Da, puternici.
poți lăsa viitorul în mâini puternice. Da, adevărul e că mediul și, mă rog, societatea românească merge de ceva ani așa într-o direcție, nu știu dacă e chiar cea mai bună, în care ei se confruntă cu, cum ai spus tu, cu tot soiul de vicii, cu tot soiul de tentații și e bine să găsească mediul apropiat care să-i ghideze. Tu ai avut, să zicem, semnalate aceste lucruri și la faptul că sora ta este mai mică? Da, e diferență între noi. Am un frate mai mic cu 1 an și 9 luni și o soră mai mică cu 11 ani. Și ți-a semnalat așa niște lucruri? Ce ți-a zis? Că, uite, aici nu e ok. Da, pe zona asta se consumă foarte multe etnobotanice dar și tutunul în sine nu e ok. Bine că și generația mea a avut alte probleme. Dar e momentul ca acum și cred că putem să găsim soluții pentru ei care să-i ajute să iasă din zona asta dacă nu le place, dacă conștientizează că nu e bine. Știu că sunt țări în care se poate consuma așa e. Legislația permite. Da, până unde mergem bine. Cu libertatea. Da. Că e și asta o opțiune, nu? O libertate de a alege. Sau cred că și părinții să fie conștienți că nu le este ușor copiilor lor să treacă prin vremurile astea, că au acces la mult prea multe tentații. Da, și dacă au nevoie de sprijinul părinților, că dacă sunt lăsați așa singuri, uitați, nu știu ce să zic, e o discuție amplă, dar cred că trebuie... E o primă emisiune, totuși. Ne-ai format oricum o idee generală. Acum știi cum este greu, poate faptul că ești mai atentă sau, nu știu, zic eu, ar avea o influență și faptul că ești tânără mămică, ai 2 juniori acasă. Da, mă gândesc serios, da, și pentru ei ce viitor îi așteaptă. Și ce le pregătești, că nu adulții le pregătesc viitorul juniorilor, nu? Care vin din spate. Trebuie să fim conștienți că depinde de noi foarte mult cum vor crește actualele generații și cele viitoare. Trebuie să le oferim un cadru prielnic și de educație și social. Părinții să poată fi independenți financiar, să îi poată sprijini. Am înțeles. Deci o gândești o măsură mai amplă. Da, nu știu dacă în 4 ani se va vedea o schimbare majoră, dar... Vei face parte, cel de-al doilea copilaș al tău e micuție, bebe. Așa, vei face parte din generația aceea de politicieni care merge, am văzut la Bruxelles, de-aia între Parlamentul European, care merge și-a luat copilașul, ține de gât, merge acolo, votează, așa te vom vedea și pe tine? Tot ce e posibil, vor fi cu siguranță momente în care va fi necesar să iau copilul cu mine, dar... Adică nu vezi în asta un impediment? Nu, de ce ar fi? Adică ești dimpotrivă, foarte mândră. Da, cu siguranță. Copiii sunt flexibili, la vârsta asta depind de noi foarte mult, nu putem să-i... Și conexiunea dintre mamă și asta este foarte puternică, acum cel puțin în primele luni de viață, ca să zic așa. Da, eu mi-am dorit foarte mult copii. Prima fetiță am alăptat-o 2 ani și 10 luni, adică sunt așa... Cred că mai greu mi-a fost mie să renunț la alăptare decât ei. Da, o să fiu o să fii genul acela, nu? Da. O să fii altfel. Că de obicei văd un obstacol în... Nu, clar că nu e. Da. Dar vei fi o apariție în politica românească. Da, nu vreau să fac din asta neapărat... O paradă? Da. Când va fi cazul... Adică voi încerca să lipsesc de expunerea asta publică. Da, cum este mai confortabil copilașului. Da. Am înțeles. Am văzut că bați la rând, așa, ai luat toate târgurile, vorbești cu toți bătrânii, cu toate bătrânelele, ești foarte apropiată de oameni. Da, încerc să le arăt oamenilor că au în mine un om în care pot avea încredere. Am și o pregătire destul de serioasă. Au motive destul de multe să aleagă echipa PNL Bacău. Suntem dedicați pentru proiecte de dezvoltare pentru întreaga zonă. Vrem să susținem, indiferent de culoarea politică, toată zona, să
accesăm cât mai multe fonduri și vreau să înțeleagă asta, adică să audă de la un candidat. Am înțeles. Și cum te pricep sau te percepi ei? Că nu, ești foarte tânăr, ai 33 de ani, mai devreme ne-ai zis. Sunt care mă încurajează, sunt persoane care mă apreciază personal, dar cumva sunt dezamăgiți zic că nu vor să mai voteze, da, deci s-a întâmplat până acum. Deci ai intervenit o lehamite? Cumva, da, sau nu au încredere că eu aș putea, poate, să aduc o schimbare în bine, că poate mi se pun frâne din alte părți, dar măcar eu zic că merită să-mi ofere șansa, să nu... Să mergi pe proiectul care l-ai început. Da, să nu decid înainte de a avea șansa să fac lucrul ăsta, adică să vadă la final dacă într-adevăr s-a întâmplat cum... E ca o provocare le-ai aruncat, nu? Da, e o provocare, da. Și pentru tine, dar și pentru cei din care te cunosc. Da, să își asume o decizie în cabina de vot, că eu sunt omul în care, în cadrul echipei PNL, să poată avea încredere. Am înțeles. Dacă e așa, pe final de emisiune, te gândești la un mesaj pe care să-l transmiți celor care te cunosc, celor care nu te cunosc, celor care ai putea să-i provoci ca să te cunoască, nu știu, să te voteze, să nu te voteze? Ne uităm așa în camera. Vreau să vă încurajez din tot sufletul să mă sprijiniți cu votul dumneavoastră duminica viitoare, pe 6 decembrie, pentru că eu până la vârsta asta m-am împlinit profesional, pot să zic, și familiar, dar cu pași mărunți, cu răbdare, cu încredere că e bine aici la noi acasă. Și cu multă muncă. Și cu multă muncă, da, într-adevăr. Nu pot să zic că n-a fost bine. Munca te nobilează, așa un proverb mai vechi. Cu toată încrederea, eu zic că merit o șansă pentru a pune în aplicare proiectele propuse în programul de guvernare al PNL.